Deci am revenit cu full video. Am primit mesaj. Hai mișcă, tu primul. Dacă e să mor tu, nu eu. Știi ce vreau eu să mergem întâi? La geamul ăla mâncat să jur. Hai, mergem să băgăm camera pe acolo? Atât timp ce nu ne fute nimeni, ok. Să te fută pe tine! Ce-ar fi acum să tragă în pula mea o mână sau să se aude ceva? Din tăcere cum se aude, faci tu? Nu? Oh, na, mami Gucci! Hai, mă, Gucci! Băgă-mi și până mie de carne. Ce vrei să te uite? Ce mă frumos! Nu, stai acolo de parcă. Hai, mine, mergem mai în față? Parcă era vorba să filmăm geamul, dar... Hai în față. Haide! Da și voi, un like, sper ai de curajul nostru. Bine, curaje pentru că este 6. Uite dracu, ceea ce spuneam, groază fain. Ia uite, ți-ai crăpat acolo. Ce geam frumos, din ăsta vrea așa de Dai geame. că poate nu se vede. Am dat pe zoom, prăjitul. Deci, făceate aici puțin la pereți, au sârmă pe ei. Da. Și sunt și legați cu sunt mămife. Ma, vecinul! Uite și o să stai. Ok, viața mea. Hai mai în față acolo. Știi, poate fi acolo un om, cineva. Aici nu mai stă nimeni, că a murit un om, ai uitat omul ăla. Pe 6 de prăjitul pământului. Dar am o întrebare, am murit direct în casă sau? Ce? Am murit în casă? Aoleu! Doamne miluiește, popa prăjește. Hai tu primul. Hai cu mine. Răpu. Unde la... Aoleu, gata, nu merg prea repede. Numai cu un minut. Aoleu, Doamne. Tauleta e cam pe sus. Ia, hai. Ce dracu e aia? Gata, are băut acolo. Uite, pun mâna pe ea. Da și voi subscribe. Deci, efectiv, asta e foarte ciudată. Da, de ce? Mama, și copacul ăsta în această formă. Aici, când eram mici, veneam la omul ăla și mâncam nuci și struguri. Uite. Ce mai frumos. Bă, că s-a furat omul ăla. Cranga ăsta. Păi așa nu zic că un firt aici după casă s-a spulburat. Bă, da, măcar că ne de frunze. Vezi că aici sunt nu vrei să luăm nu și să mâncăm? Da. Bă, și eu. Deci de la Cristina. Eu nu am de la Cristina. Eu îi fur. Of, că eu am gândit că te pe jos și le iau. Ce ai făcut? Bă, a făcut nimic. N-a că am acasă. Nu. Deci, efectiv, telefonul ăsta a băbâit și ăsta efectiv are o aplicație de fantome care... Bă, și n-am activat, n-am făcut nimic și aia cu iposenzor când s-au... Ia uitați. Deci... Ia oprește să vedem dacă la tine au... Wow.